De ce uneori liniștea e cel mai puternic răspuns? Te-ai întrebat vreodată de ce uneori cea mai puternică reacție pe care o poți avea este să nu reacționezi deloc? Te-ai aflat în situații în care cuvintele păreau de prisos, iar tăcerea a spus totul în locul tău. Poate ai observat că atunci când emoțiile sunt puternice și conflictul planează în aer, uneori liniștea poate dezamorsa tensiunea mai eficient decât orice argument. De ce se spune că uneori liniștea e cel mai puternic răspuns? Probabil ai auzit și expresia tăcerea e de aur, dar te-ai gândit vreodată ce înseamnă cu adevărat? Ce forță are liniștea de reușește, uneori, să rezolve ceea ce cuvintele nu pot? Dacă aceste întrebări îți stârnesc curiozitatea, rămâi alături de mine. Astăzi vom explora împreună conceptul puterea tăcerii și modul în care, paradoxal, lipsa cuvintelor poate vorbi cel mai tare. Puterea tăcerii în filosofia stoică la prima vedere pare contradictoriu. Cum poate tăcerea, adică absența cuvintelor, să fie un răspuns puternic? Totuși, gânditori din vechime până în prezent au descoperit că adesea tăcerea comunică mai mult decât o pot face cuvintele grăbite sau rostite la mânie. Filosofii stoici din antichitate, precum Epictet, Marcus Aurelius sau Seneca, au scris despre valoarea și înțelepciunea tăcerii. Ei ne învață un lucru esențial: unele lucruri sunt sub controlul nostru, iar altele nu. Idee cunoscută drept dihotomia controlului la Epictet. Nu putem controla ce spun sau ce fac alții, însă putem controla modul în care reacționăm noi. De ce să ne lăsăm deci tulburați de vorbele altora, ce nu depinde de noi, când ne putem concentra pe stăpânirea propriilor reacții? Ce depinde de noi? Iar uneori, reacția cea mai înțeleaptă este să nu reacționăm deloc prin cuvinte. Tăcerea în fața furiei și a conflictelor. Gândește-te la o situație când cineva te-a jignit sau ți-a vorbit pe un ton agresiv. Primul impuls este probabil să te aperi sau să ripostezi pe măsură. E firesc să simțim nevoia de a ne face auziți și de a ne apăra orgoliul. Stoicii însă ne îndeamnă să ne stăpânim acest impuls. Ei știau că un răspuns dat la nervi poate aprinde și mai tare focul conflictului. Se spune adesea că cel mai bun răspuns la furie este tăcerea. Această idee, atribuită lui Marcus Aurelius, reflectă o mare înțelepciune. Când cineva îți vorbește cu furie, dacă îi răspunzi tot cu furie, nu faci decât să torni gaz pe foc. Dar dacă alegi liniștea, refuzi să alimentezi conflictul. Imaginează-ți că cineva țipă la tine într-o dispută. Dacă îi răspunzi țipând la rândul tău, ce se va întâmpla? Cel mai probabil, fiecare vorbă de-a ta îl va înfuria și mai tare pe celălalt, iar conflictul va escalada. Tăcând însă, îl lași pe celălalt, fără combustibil. În lipsa opoziției tale verbale, tirada lui își pierde din putere. S-ar putea ca, neprimind replica așteptată, persoana, furioasă, să obosească repede sau chiar să realizeze singură că a exagerat. Tăcerea ta devine astfel un scut. Te protejează pe tine de a spune lucruri negândite și în același timp îl împiedică pe celălalt să continue conflictul la aceeași intensitate. Un exemplu practic. Să zicem că cineva îți face o remarcă răutăcioasă în public, te simți atacat și ai vrea să răspunzi pe loc ca să te aperi. Dar dacă iei o pauză, respiri adânc și alegi să nu răspunzi imediat, vei observa ceva interesant. Făptașul fie se va simți inconfortabil de liniștea creată, pentru că nu i-ai oferit satisfacția unei reacții, fie va trece mai departe, neavând ce să mai spună. Tăcerea ta transmite un mesaj subtil, că nu te cobori la nivelul provocării. În loc să răspunzi cu aceeași monedă, tu îți păstrezi demnitatea și calmul. Știu că nu este deloc ușor să reacționezi astfel. Chiar eu am trecut printr-o situație asemănătoare, când un coleg m-a acuzat pe nedrept în mijlocul unei ședințe. Toate fibrele din mine voiau să riposteze și simțeam cum îmi crescuse pulsul, însă mi-am amintit să respir adânc și am ales să tac. Preț de câteva clipe, în sală s-a așternut o liniște apăsătoare. Persoana care mă atacase a părut surprinsă de lipsa mea de reacție, iar tonul ei s-a domolit treptat. Mai târziu, situația s-a lămurit cu calm, fără ceartă. Dacă aș fi răspuns pe loc cu furie, probabil conflictul ar fi escaladat inutil. Acea experiență m-a învățat cât de valoroasă poate fi o clipă de tăcere în mijlocul furtunii
emoționale. Desigur, asta nu înseamnă să înghiți orice ofensă la nesfârșit. Ideea este să amâni răspunsul până când ești stăpân pe emoții. Tăcerea îți cumpără timp prețios. Îți dă răgazul necesar să te liniștești și să privești situația la rece. Cuvintele spuse la mânie nu mai pot fi luate înapoi, dar tăcând pe moment, ești liber să alegi mai târziu cuvinte cumpătate, dacă mai simți nevoia să spui ceva. Astfel, tăcerea temporară în fața furiei nu e o capitulare, ci o strategie de gestionare a conflictului cu cap și inimă calmă. Rareori, vei regreta că ai tăcut într-o ceartă, însă de multe ori oamenii regretă vorbele aruncate la nervi. Stoicii știau bine acest lucru, de aceea promovau calmul și stăpânirea de sine în orice dispută. Nu întâmplător, Epictet nota că tăcerea este mai sigură decât vorba, tocmai pentru că rareori regretăm ceea ce nu am spus. Tăcerea și arta de a asculta tăcerea nu este valoroasă doar în momente de conflict, ci și în comunicarea de zi cu zi. Să știi să taci înseamnă de fapt să știi să asculți. Avem două urechi și o singură gură, a observat acum 2000 de ani filosoful stoic Zeno, tocmai ca să ascultăm de 2 ori mai mult decât vorbim. Când ne temperăm, tendința de a vorbi și alegem să fim prezenți în liniște, îi transmitem celuilalt că îl respectăm și chiar îl auzim. Uneori, oamenii au nevoie doar să fie ascultați cu adevărat, fără să fie întrerupți sau imediat contraziși. Imaginează-ți un prieten apropiat care vine la tine copleșit de probleme. Îți povestește, frustrat, prin ce trece. Instinctul multora dintre noi este să intervenim imediat cu soluții. Ar trebui să faci asta. Sau, știu eu ce te-ar ajuta. Dar dacă prietenul tău nu ți-a cerut sfaturi, ci doar voia să-l asculte cineva, în acel moment, tăcerea empatică valorează mai mult decât 1000 de sfaturi. Dacă stai liniștit, dai din cap în semn că înțelegi și îl lași să-și descarce oful, îi oferi spațiu să se elibereze. La final, prietenul tău se va simți ascultat și înțeles. Ai folosit puterea tăcerii ca să îi oferi sprijin emoțional. Adesea confundăm tăcerea cu lipsa de contribuție într-o conversație, dar de fapt ascultarea activă este o contribuție uriașă. Când taci și asculți, arăți respect, răbdare și interes real față de celălalt. Filosoful stoic Epictet ne sfătuia: păstrează tăcerea în cea mai mare parte a timpului, vorbind doar când e necesar și chiar și atunci, pe scurt. Prin asta, Epictet nu ne îndeamnă să fim antisociali, ci să vorbim cu rost, să evităm vorbăria goală și lauda de sine. El a mai spus și: fii tăcut cu privire la serviciile pe care le-ai făcut altora, dar vorbește despre favorurile pe care tu le-ai primit. Cu alte cuvinte, nu te grăbi să te lauzi cu realizările tale. În schimb, arată-ți recunoștința față de ceilalți. Această atitudine smerită implică adesea să taci atunci când ai putea foarte bine să te lauzi. În liniștea modestiei tale, ceilalți îți vor observa caracterul, fără să fie nevoie să-l proclami tu însuți. De câte ori nu am întâlnit cu toții pe cineva care vorbește neîncetat doar despre sine? Astfel de persoane monopolizează discuția și nu lasă loc pentru altcineva. Contrastul este evident atunci când întâlnești pe cineva care știe să asculte în tăcere. Acela este omul care, prin simplul fapt că tace și te lasă să vorbești, te face să te simți valorizat. Acel om va fi considerat un bun interlocutor, nu pentru că a impresionat cu vorbele sale, ci pentru că ți-a oferit ție întreaga sa atenție. Tăcerea lui a fost un cadou. În viață, dacă vrem conexiuni autentice, trebuie să învățăm nu doar să ne exprimăm pe noi înșine, ci și să fim tăcuți atunci când e rândul altuia să se exprime. Prin ascultare și tăcere ne arătăm empatia și construim relații mai puternice. Spune-mi dacă și tu ai trecut printr-o situație similară în comentarii. M-ar ajuta mult dacă ai da un like la acest clip pentru munca depusă, iar dacă știi pe cineva care are nevoie de acest video, nu ezita să-l distribui. Până atunci, hai să continuăm, iar dacă nu te-ai abonat încă, o poți face oricând. Tăcerea ca putere interioară și semn de încredere în societatea de astăzi. Suntem adesea încurajați să fim vocali, să ne afirmăm, să ripostăm, imediat când nu suntem de acord cu ceva. Totuși, abilitatea de a rămâne tăcut în momentele tensionate este semnul unei puteri interioare rare.
Un om cu adevărat încrezător în sine nu simte nevoia să ridice vocea sau să aibă ultimul cuvânt în orice discuție. Dimpotrivă, adesea persoanele cele mai puternice sunt cele care pot sta liniștite, ascultând și observând, în timp ce toți ceilalți își consumă energia vorbind. Tăcerea poate fi un semn de siguranță de sine. Gândește-te la asta. Când ești sigur pe poziția ta, nu simți că trebuie să o aperi la fiecare atac și nici nu simți nevoia să te justifici continuu. Un exemplu, într-o ședință sau într-o discuție de grup, de obicei, cel mai nesigur om vorbește excesiv, încercând să-și dovedească valoarea. În schimb, o persoană încrezătoare va vorbi puțin, la obiect, și în rest va asculta. Când ea spune ceva, toți ascultă cu atenție, tocmai pentru că nu vorbește tot timpul. Cuvintele sale, rare, capătă greutate. Prin tăcere și tu poți da mai multă greutate vorbelor tale, pentru că oamenii vor ști că atunci când alegi să vorbești, ai ceva important de spus. Există și o pildă veche despre puterea de a nu răspunde la provocări. Se povestește că un înțelept a fost odată insultat grosolan în fața unui grup de oameni. El a ascultat insultele în tăcere și apoi, în loc să reacționeze cu mânie, a întrebat calm: dacă cineva încearcă să-ți dea un cadou, iar tu nu-l primești, al cui rămâne cadoul? Cel care îl jignise a rămas perplex. Înțeleptul a zâmbit și a plecat mai departe, lăsându-l pe agresor rușinat. Morala? Dacă refuzi să primești insultele sau negativitatea cuiva, adică nu reacționezi la ele, ele rămân la persoana de la care au pornit. Prin tăcere, înțeleptul nu a acceptat cadoul otrăvit al jignirilor, ci l-a lăsat să cadă în gol. Acea tăcere i-a protejat propria pace sufletească și a demonstrat o superioritate calmă în fața comportamentului grosolan. Asemenea exemple ne arată că tăcerea, în astfel de momente, nu e lașitate, ci curaj și stăpânire de sine. Să nu răspunzi când ești provocat necesită o doză mare de control interior. E mult mai ușor să reacționezi automat, să te înfurii, să spui ceva tăios. Dar a nu spune nimic, a sta cu emoția neplăcută câteva clipe, fără să o reverși asupra altuia. Iată adevărata putere. Acea putere interioară crește cu fiecare dată când alegi să rămâi calm. Ca un mușchi pe care îl antrenezi, disciplina tăcerii devine tot mai puternică de fiecare dată când o practici. Tăcerea aduce claritate și înțelepciune. Nu în ultimul rând, liniștea are un rol esențial în relația cu noi înșine. În vacarmul zilnic, mintea noastră rareori găsește un moment de respiro. Stoicii practicau adesea retragerea în sine și reflecția în liniște. Împăratul filosof Marcus Aurelius obișnuia să-și scrie gândurile și reflecțiile, cunoscutul său jurnal, Meditations, în momente de solitudine și calm. El căuta claritate în propria minte prin contemplație tăcută. Și noi putem urma acest exemplu. Când ne confruntăm cu o problemă sau o decizie dificilă, un moment de tăcere și reflecție poate fi cel mai bun sfetnic. Ți s-a întâmplat? Vreodată să iei o decizie la nervi sau pe grabă și apoi să realizezi că ai greșit? Ni se întâmplă tuturor. Tocmai de aceea, pauza de tăcere înainte de a acționa este atât de valoroasă. Când emoțiile clocotesc sau simți presiunea momentului, dacă îți acorzi câteva clipe de liniște, situația ți se va revela într-o lumină mai limpede. E ca atunci când apa tulbure se liniștește și particulele de murdărie se lasă la fund, abia atunci apa devine clară. La fel și mintea. Are nevoie de liniște ca să se limpezească. Trăim într-o lume gălăgioasă, plină de notificări, știri, opinii și conversații nesfârșite. În acest haos sonor, liniștea a devenit aproape un lux. Suntem atât de obișnuiți cu zgomotul, încât uneori tăcerea ne incomodează, dar exact de acea liniște inconfortabilă avem uneori nevoie. Stoicii, deși nu aveau smartphone-uri, se confruntau și ei cu distragerile epocii lor. Seneca, într-o scrisoare celebră, povestește cum reușea să se concentreze chiar și în mijlocul vacarmului, din băile publice din Roma. Zgomot de sărituri în apă, strigătele atleților, antrenându-și mintea să rămână calmă. El sugera că adevărata liniște vine din interior. Putem învăța și noi din asta. Dacă ne cultivăm liniștea interioară, zgomotul extern nu ne va mai deranja la fel de mult. Să ne facem obiceiul de a petrece zilnic câteva minute în tăcere, poate dimineața de vreme, cu o cană de ceai sau cafea, fără telefon, doar cu gândurile noastre.
sau seara, înainte de culcare, reflectând în liniște la ziua care a trecut. Aceste momente de tăcere sunt ca o gimnastică pentru minte, o ajută să se recentreze, să se elibereze de agitația inutilă și să găsească o direcție clară. În liniște s-ar putea să auzi chiar vocea intuiției tale, acea șoaptă interioară, pe care zgomotul o acoperă de obicei. Când este momentul să taci și când să vorbești, am discutat mult despre valorile tăcerii, dar e important de subliniat că puterea tăcerii nu înseamnă să taci mereu. Nu fiecare situație se rezolvă prin tăcere. Sunt momente în care a vorbi este necesar și nobil. De pildă, dacă cineva este nedreptățit sau are nevoie de ajutor, să taci și să nu intervii ar fi greșit. Stoicii înșiși au fost oameni de acțiune și de cuvânt atunci când circumstanțele au cerut-o. Marcus Aurelius a condus un imperiu și a dat ordine clare când a trebuit. Seneca a sfătuit un împărat, pe Nero, și a scris lucrări întregi pentru a ghida oamenii către virtute. Așadar, ce înseamnă cu adevărat puterea tăcerii? Înseamnă discernământ, să ai înțelepciunea de a decide când e mai bine să taci și când e momentul să vorbești. Tăcerea e de aur, spune o vorbă veche, dar și cuvintele potrivite la momentul potrivit sunt de aur. Diferența o face momentul și intenția. Dacă vrei doar să te aperi pe tine din orgoliu sau să câștigi o dispută măruntă, de multe ori e mai înțelept să taci. Dar dacă vorbești ca să ajuți, să clarifici o situație sau să previi o nedreptate, atunci vorbește. Însă, fă-o calm, fără venin și la obiect. Stoicismul promovează moderația și în această privință. Nici tăcere permanentă, nici vorbire în exces, ci calea de mijloc a cuvintelor cumpănite. Epictet ne-ar întreba, tăcerea ta vine din frică sau din înțelepciune? Dacă taci pentru că ți-e teamă să-ți exprimi opinia când ar fi important să o faci, atunci nu e o tăcere virtuoasă. Dar dacă taci pentru că ai judecat situația și ai realizat că vorbele n-ar aduce nimic bun, atunci tăcerea ta e de admirat. Un gând și despre tăcerea în lumea digitală. În era rețelelor de socializare, suntem adesea tentați să comentăm imediat la orice postare care ne contrariază. Dacă cineva te provoacă online sau citește o opinie care te indignează, întreabă-te, merită să pornesc o ceartă pe internet? De multe ori, răspunsul este nu. Nu e nevoie să răspunzi fiecărei provocări de pe Facebook sau Instagram. Uneori, ignorarea unui comentariu malițios, adică tăcerea digitală, este cel mai inteligent răspuns. În loc să-ți irosești energia în discuții sterile, poți alege să închizi aplicația, să respiri adânc și să îți vezi de viața reală. Și aceasta este o formă de putere a tăcerii adaptată timpurilor noastre. Cum poți exersa puterea tăcerii în viața de zi cu zi ca orice abilitate? Și arta tăcerii se dezvoltă cu practică. Iată câteva sugestii practice pentru a cultiva puterea tăcerii. Ia o pauză înainte să răspunzi. Data viitoare, când te simți provocat sau nervos într-o discuție, nu replica pe loc. Inspiră adânc, numără până la 5 în gând și abia apoi vezi dacă mai simți nevoia să vorbești. Cea scurtă pauză de tăcere poate preveni o reacție pripită. Ascultă activ, fără să întrerupi. Când cineva îți împărtășește o problemă sau o poveste, abține-te să intervii cu propria părere până ce persoana termină ce are de spus. Concentrează-te pe ce îți transmite. O tăcere plină de atenție face minuni în a-l face pe celălalt să se simtă auzit. Nu umple orice liniște cu vorbe inutile. În conversații apare uneori acel moment de liniște stânjenitoare. Data viitoare, încearcă să nu-l umpli imediat cu vorbe despre vreme sau alte nimicuri. Permite-i tăcerii să existe puțin. S-ar putea ca celălalt să reflecteze și să revină cu un gând mai profund sau, pur și simplu, vă bucurați amândoi de un moment de calm. Amână discuțiile încinse. Dacă simți că o conversație devine prea tensionată, fie acasă, fie la serviciu, propune o pauză. Hai să ne liniștim puțin și să reluăm discuția în câteva minute. Câteva clipe de tăcere și distanță pot recalibra emoțiile tuturor, astfel încât dialogul să continue mai clar și mai așezat. Caută momente de liniște pentru tine însuți. În fiecare zi, găsește măcar 10 minute în care să stai în liniște. Poate fi dimineața devreme sau seara târziu, ori în alt moment potrivit. Oprește muzica, televizorul
telefonul și stai pur și simplu cu tine. Vei vedea că mintea, după ce se liniștește, începe să gândească mai limpede și chiar devine mai creativă. Aceste momente de tăcere intenționată îți antrenează creierul să nu mai depindă mereu de stimulare externă. Încheiere, tăcerea poate fi un răspuns extrem de puternic, deși subtil. Am descoperit împreună că, uneori, alegând să nu spui nimic, de fapt spui foarte multe. Îți arăți controlul de sine, refuzi să alimentezi negativitatea, asculți cu adevărat pe cei din jur și îți protejezi liniștea interioară. Puterea tăcerii constă în libertatea pe care ți-o dă. Libertatea de a nu fi marioneta propriilor impulsuri sau a provocărilor altora. În momentele tensionate care vor mai apărea în viața ta, amintește-ți de aceste idei și de exemplul marilor înțelepți stoici. Încearcă să pui în practică măcar o parte din sfaturile despre care am vorbit. Respiră și acordă-ți o clipă de tăcere înainte de a reacționa. S-ar putea să descoperi că situațiile se rezolvă adesea mai bine, cu mai puține regrete ulterioare, atunci când abordezi lucrurile cu calm și tăcere strategică. Așa cum observa înțeleptul stoic Seneca, tăcerea este o lecție învățată în urma multor suferințe ale vieții. Pe măsură ce trecem prin greutăți și experiențe dificile, învățăm să prețuim tot mai mult liniștea și cumpătarea în vorbe. Bineînțeles, nu ne va reuși de fiecare dată să fim tăcuți și calmi. Suntem oameni și e normal ca uneori să ne scape câte o vorbă la supărare sau să ne aprindem în mijlocul unei dispute. Dar important este să fim conștienți de aceste momente și să continuăm să exersăm tăcerea atunci când putem. De fiecare dată când reușești să rămâi calm și să nu răspunzi impulsiv într-o situație tensionată, să știi că ai obținut o mică victorie personală, ai demonstrat în practică puterea tăcerii și ți-ai protejat propria liniște sufletească. Îți mulțumesc că ai urmărit acest videoclip până la final. M-aș bucura să aflu în comentarii experiențele tale legate de puterea tăcerii. Ai avut vreodată o situație în care tăcerea te-a ajutat? Canalul Puterea tăcerii există datorită oamenilor ca tine. Așa că, dacă ți-a plăcut acest material, dă-i un like și abonează-te pentru a nu rata și alte videoclipuri inspiraționale. Distribuie clipul dacă simți că ar putea ajuta și pe altcineva. Ne revedem curând cu un nou video pe puterea tăcerii. Până atunci, nu uita, uneori, în liniște se ascunde cea mai mare forță. Îți doresc multă pace și înțelepciune. La revedere!